Salutare, bă, băieți și fete, și bine v-am regăsit la casa bunicii aici cu Bogdan. Salut. Ce să vă mai zic? Hai să vă arăt că am plantat și via. Bogdane, să-mi deschizi mie porțile că ești cu Mahindra. Nu mai contează. Păi da, mă, dar o folosesc acum un scop... într-un scop, mă, ca să văd care-i treaba. Ia uite-l pe al meu ce mi-a deschis. Dă-te, bă, că de cap, stai așa. Bă, cum era? De cap. Bă, de ce ești, frate? Bă, Bogdane, nu mai faci așa, bă. Ești un log? Închide și deschide părțile, arătă treabă n-are. Bă, ia să vedem care-i treaba în vie. Bă, vezi că... e în curs de creștere, nu? Da. Păi normal, bă, frate. Bă, dar trebuie să le luăm de-aia atunci, de ăla de luat strugurii, că doar nu... Oare strugurii crești gen fără să le faci nimic? Să-i fertilizezi. Hai să o duc mai tâmbră înapoi. Doar să fertilizăm? Păi, Te întrec, hai, că te întrec. Pe-am deja 60 mă nebună. Bă, băieți, să ne spuneți în comentarii dacă vă place, că dacă mai are sens să facem farming. Bă, oricum am văzut că farming-ul, am văzut că chiar... Îl apreciați mult farming-ul și de asta... Da, vreți să vă dau și un nume cine apreciază cel mai mult farming-ul? Cine? Eu. Nu, tu, frate. La cine? Îl am pe Denis. La ok. Denis ăla micul de la școală. Care e porecla lui? Ei, lasă-mă că nu zic așa. Da, nu-i frumos că ne mai aude. Bă, băieți, avem... Oh? am avut un frame drop ca lumea. Bă, băieți, avem Eu. la școală, avem un băiat care se uită foarte mult la noi. Dacă se uită la acest videoclip, îl salutăm. Salut, salut, frate. Ce mai faci? Tu nu te iei la școală să scrii, da? Da. Hai că-i dau în chiriază, că n-am bani pentru ea, combină de vie. Păi normal, hai. Bă, ia să umplut asta. Ce, mă? Hai. Cum adică, mă? Da, mă, ia să umplu combina. Hai, mă! Asta e doar. Cum, mă? Să umple combina. Bă, dar vezi că să face bine, bă, floarea soarelui înseamnă. Sunt Denis, fă... Băi, deja două combine. Hai să iau de-astea de... Ai, că mai am bani. Dar nu vreau să facem un împrumut în bancă, că n-are sens. Deci să plătim împrumutul în bancă. N-avem. Nu? Nu-ți dă cum e pe single, gen... Nu, cred că trebuie să fac împrumut în bancă. Din păcate. Trebuie. Da. Din păcate. Păi, ce o zi, frate, n-am mai pus capacul. Cine a pus capacul iar la remorcă? La ce remorc? A, eu! De ce? Deci atât am intrat acolo și zic, bă, ce are, bă? Cine a dat jos capacul? Și m-a enervat puțin. Și l-am dat la o parte după. Oh. Hai că nu împrumut mult, doar 30.000, știi? Ca să nu fie după să nu mai putem să plătim, înțelegi? Oricum, cu ce umblem aici... Bă, oricum cu... Bă, gândește-te câți bani se fac din vie, lasă toate porcările astea. Că din vie, din câte am văzut eu, că înainte să-mi cumpăr farming-ul băieți, mai multa și la alți youtuberi. Și am văzut că se fac bani buni din vie, să zic. Se fac bine rău banii, să zic. Bă, mă uit și la un youtuber, nu dau nume, stau să dau nume nici. Zi! Barbă neagră. A, păi barbă, poți să-i dai numele, oricum îl susțin. Și nu cred că se supără doar dacă ești în barbă neagră pe videoclipurile noastre, nu? De ce s-ar supăra? Aia este întrebă, dar nu, bă, stai mă, chill, că barbă nu e așa care este. De Luță de Marie. Barbă e bea de treabă, să zici. Da. Să zicem. Da, păi dacă nu l-ai cunoscut, eu l-am cunoscut. Da, frate, sunteți prieten bun, nu? Da, frate, am fost în Spania sau unde stai acolo. Și mi-a zis, bă, vreți să fim prieteni? Da, frate. Sambouzia. Sambouz. Băi, ești nebun, ce șmecher e asta? Dacă ajung la pârnaie, ai făcut totul pentru oameni. Sunt Denis, fă.
Bă, Bogdane, dacă vezi cu cât am mastodont, ajung eu în fermă. Vai de capul meu. Tău, Mă vezi? că doar nu al meu. Nu, păi eu sunt plecat, mă. Unde, la treierat? Da. Bun. Băia de treabă. Nu, mamă, ce era să dau unul ăla fără să-l văd, fără nimic. Bă, tu ai văzut cum intră oamenii ăștia, mă, în trafic? Pe bune, Mhm. Păi normal, bă, frate, că contra asta eu, că și așa nu mai avem bani. Da, frate. Apreciez, dar nu azi. Mia. Bă, asta nu cred că încape în garajul al nostru de la bunica. Ce mai mă, că abia am încăput semănătoarea aia de... Bă, dacă încape asta, mâine trebuie să-mi dai la școală un semiș. Sau 10 lei. Du-te, mă, de aici. Păi de ce, mă? Bă, Ce doia? aici e foarte prost pus. G2 aia, jocuri și... Și prețul Prețul. e belea. Bă, dar nu mai face reclamă la G2, că oricum noi nu suntem plătiți pentru nimic. Nu, mi-a venit din minte de la ăștia. Noi oricum să vă spun de acum, noi YouTube nu facem pentru bani. Nu, nu, eu Că e logic, Fac- e logic că nu facem niciun ban acum. Sau nici nu știu dacă o să facem vreodată, dar... e partea a doua. Bă, era să intre. Era. Era. Bă, vezi că am făcut aici un loc special pentru utilajele mai mari. Adică a făcut bunica, că n-am făcut eu. Uite aici așa, lângă siloz. Ai văzut locul? Nu, eu sunt aici, hai că pun pe ăsta pe... Mamă, cât am mai animalul. Ai văzut? Da. Cred că trebuie să mă duc cu Mahindra până undeva. Până unde? Și uite, mă, închis și garajul nebunul, bă. Să mă duc la shop să iau aia de stropit. De stropit via, știi? Că am cumpărat și chestie de aia. Stropitoare, se numește. Și că chestie de aia zici că n-am mai auzit în viața mea, stropitoare. Băieții, îmi pare rău că nu pot posta așa de mult, dar școala și na. Da, păi de-aia nu Bă, prea... dacă am putea să filmăm în fiecare zi, credeți-ne că... Uitați cum am avut timp, primele videoclipuri am avut timp și am filmat 4 într-o zi. Pentru că a fost vacanță. Dar oricum vine și vacanță de Paște, fii atent. Aoleu, da chiar, băieți, să vă țineți bine. Dacă a zis și Bogdan că filmează și el cu noi, ca lumea, să sperăm. Singura zi în care nu pot să... Singura zi în care nu pot să... Degeaba, de Paște. Să filmez de Paște, că na. Cine Eu tot cred că filmează nu o să de fi Paște? plecat. Păi da. Sau adică Bercea. cine-i preocupat să uite la noi de Paște? Bercea, hai că... Hai că la noi să Bă, se uite Bercea? Bă, ne-a răspuns la un comentariu, vezi că... Da, mă, bă, bă, să uite Bercea la noi, când vreodată în viața asta? Bă, toate suntem norocoși. Niciodată în viață. Sau? Parcă văd că ne face Bercea o promovare de-aia nebună. Pe bani, bineînțeles. Da, deci nu merge cu asta, trebuie să mă duc cu un tractor, din păcate. Zambouzi. Zambouzi. Băi, băieți, să ajungem și noi la shop, să luăm... cum se spune? Aia, mă, stropitoarea. Păi da. Trebuie să luăm stropitoarea, apoi să o ducem acasă, ce mai facem noi pe aici și... Na. Să mai ducem un videoclip din viața noastră. E și 14, bă. Mai avem și noi puțin acolo de filmat. Cred că până o duc și eu pe asta acasă. Păi da, și până aceea cred că termin și eu câmpul. Ne parcăm frumos și... gata. Bă, tu l-ai văzut pe ăsta cum să pleacă când bagă mașineria? Fii atent, stai așa. Bă, ești nebun? Ai ajuns? Da.
Trebuie să bag aici fertilizator. Bă, trebuie să fertilizezi via, lasă porcăriile. În seara asta? Da. Sper să nu dormi o grămadă, că... Eu nu pot. Da, că tu trebuie să ieși. Mm. Băieți, apreciați-l pe Bogdan, el s-a chinuit foarte mult în seara asta să filmeze cu noi. El avea treabă și a lăsat treaba și a filmat cu noi. Da, așa, Bogdan? Păi da. El chiar avea treabă și a zis că hai bă să filmezi. Păi da. Băi, iar o să-ți dea ăștia cu hei că zic doar păi da. Păi di, păi da, păi di, păi da, păi di, păi da, păi di, da. Bă, dar din câte am văzut remorca aia mai avea puțin să umplea, s-a umplut sau nu, de la tractor? E 91. Aui. De unde aveți, domnule, parcalacul ăla? Eu. Bă, Bogdan, noi trebuie să ne luăm într-o zi, care să avem o zi liberă, să ne luăm de la 10 de filmat, să terminăm seara. Mm. Da, da. Bă, aoleu, am o micuță mare problemă. Tractorașul ăsta nu prea este pentru vie și nu știu dacă încarc. Ah! Bun. Mamă, ce m-am băgat la stropit via. Uite viteză, Bogdane. Băi, prea șmecher, nu o dai cu jocul ăsta, bă. Ție cum se pare? Mă auzi? Foarte bun. Da, da, foarte bun. Băi, și ce-mi place foarte mult mie? Ah. E bine optimizat, așa, l-ai văzut? E un fel de simulare, îți dai seama. Că dacă era doar un joc așa cu tractoare, nu era nici... Asta, este mare schimbare de la asta. Ia uite, mă, am fertilizat 100% via. Lasă asta, dar este foarte mare schimbare de la Farming Simulator 2019 aici la Farming Simulator 2022. Da, frate, dacă gândești așa, tu îți dai seama, noi acum am prins bine Farming Simulator 19 și tu îți dai seama aia din 2015? Mamă, nu, lasă, că și eu l-am jucat o grămadă. Gândește-te, știi ce joc nu m-am jucat eu niciodată? Fii atent, gândește-te aia care se jucau Farming Simulator 2011 pe PC. Îți dai seama că pentru ei înainte era mișto rău. Gândește cum le se par lor. Bă, gândește-te să fii... A terminat câmpul. Am văzut. Fix tu. Da, da. Tu ești ajutorul de... Cumva? Nu, gen... A terminat câmpul, am zis. Gata. Uite, bă, dar vezi că cu vie e mai greu decât un cum se termină. Trebuie să intri pe rând să... Păi bă, eu cred că o să rămân cu grâu, doamne, cu floarea soarelui în... Păi duci și tu tractorul la psiloz, descarci și apoi îl încarci. Dar poate să-i lovit-o, mă? Ce? Combina, ai lovit-o? Unde să o lovesc? Păi știu că gen mi arată aici că e lovită puțin. Nu mai utilizat-o deja și de-aia. Cred. Bă, dar vezi că trebuie să ne luăm un tractor de vie. Asta nu-mi place. Se lovește de... Bă, știi ce ne-am zis noi, mă, la telespectatorii ăștia de se uită la noi? Că... Bă, el mai vorbi așa, genul ăștia. Ei sunt viețile noastre. Hai mă, zi. La oameni aceștia. Zi. Minunați. Bă, dacă vor să încercăm măcar, dacă vor să vadă acum cine vrea, cine nu, un videoclip de 5M. Cine vrea să spună în comentarii. Păi da. Și o să facem un... Da, stai să vedem. Bă, Ce? Bă... Ce, mă? Ce are? Bă, nu mai pleacă asta de pe loc. Ce să mai plece? Ce? Stai așa puțin. Ce să nu mai plece? Tractorul.
Aici trebuie să intru pe al patrulea rând. Ce vină? Bă, stai, bă. Tu-ți remorca cu cotitul de spate și cu tot că... A, era remorca cotită de spate. Da, mă. Și-am cotit s-a blocat nu știu cum în gar și acum... Stai mă nebun, mai pornit deja. Bă, dar n-ai tu idee cât de cât mi s-a întâmplat mie cu remorca aia. Și acum ce fac, mă? Să remorci de-astea panorame așa de câte de spate și rămâi blocat cu ele. Păi am rămas. Mă, scoate știu. Băieții, voi filma, din păcate, singur și Assetto Corsa. Poate îl convinge pe Bogdan să și-l cumpere, cine știe, scrieți acolo în comentarii. Întrebarea este cât costă. 15 lei. Pe bune? Da. Și poți să ai Jocul ăla? Da, și poți să ai moduri din viața reală. Golf 4, scoate fum, flăcări nebuneli. Băi, tu știi șmecherie, mă? N-ai idee. Bă, eu cred că am plecat. Păi, hai să facem un outro frumos, stai așa. Vino și tu la Mahindra aici acasă. Da, ne pare rău, dar... Da, Bogdan nu mai poate să stea, v-am spus că are treabă, dar mai asta puțin cu noi. Unde ești? Aici. Băieții, ce să vă mai zic, cam atât a fost și cu acest videoclip. Puțin mai scurt, dar asta e. Cât ne-a permis și nouă timpul. Păi da. Ce să vă mai spun? Ne vedem data viitoare cu videoclipul de Assetto Corsa. Pa. Pa!